Salutare! Bine v-am regăsit! Suntem în 3 septembrie și astăzi vreau să facem o scurtă prezentare soiului Goldfinger. Goldfinger este un strugure de origine asiatică și este unul dintre puținii struguri care capătă aromă de caramel. E cumva asemănător cu Snap Candy, îl mai știm de la estici și cu denumirea de Ratatouille sau denumirea lui clasică, cea de catalog ar fi IFG6, parcă 6. Sper să nu greșesc. Revenim la Goldfinger. E un strugure extraordinar de dulce. Aș spune că nu este recomandat celor care n-au voie să consume foarte mult zahăr. Are așa o culoare, se apropie cumva așa de un chihlimbariu. În soare se vede și o transparență la bobițe. Dacă ar fi să facem o comparație între Goldfinger și aici avem Landish. Landishul care este mat. O să urmeze și el la prezentare, însă îl mai lăsăm să capete aromă și zahăr. Mai durează la Landish. Aici e tot Goldfinger, iată transparența de care vă vorbeam. Și avem aici și o viespe care își face treaba, bagă și ea ceva de mâncare. Eu îmi protejez strugurii cu săculeți, nu stau să mă complic să fac fel și fel de capcane pentru viespi. Iată ce frumusețe de strugure. Bobițele, să știți că nu sunt foarte grele. Aș spune că se încadrează în categoria bobițelor cu greutate mică. O să luăm câteva acum la cântărit și o să și tăiem o bobiță să vedem cum se prezintă la interior. Haideți să... Bobițele, să știți că se țin binișor pe strugure. Nu cad așa la prima atingere. grame. Hai să citem. Iată cum arată la interior. Este Goldfinger-ul, nu e un strugure crocant. Are o textură cărnoasă și suculent. Curge. Dacă ne apucăm să-l strângem, iată. Da. E foarte, foarte dulce și are aromă de caramel, așa, de zahăr ars cumva. Da. Trebuie să le pun săculeții, că i-am dezbrăcat acum pentru prezentare și viespile văd că deja au început să vină. E normal că au foarte mult zahăr. Rezistența la boli este bună, n-au fost probleme cu niciun fel de boală fungică. Iată cum arată. Haideți să luăm și o frunză să vedem cum, pentru cei care vor să recunoască soiul, și după frunză îl punem așa la soare să vedem mai bine.
arată. Așa arată frunza la Goldfinger. Deci rezistență bună la boli. Struguri excelenți. O să lăsăm pe butuc un ciorchinaș în săculeț. Să vedem cât va rezista el. Cam atât, dragi prieteni. Vă las. Vă salut și să auzim de bine.